Neața, mult așteptatul verdict politic pentru care se pune așa o presiune zilnică pe mine. De ce nu mai fac în fiecare zi? Când o să mă apuc să fac în fiecare zi? Etc. Fac foarte multe lucruri, să știți, și în fiecare zi, tot pentru voi. Dar, într-adevăr, sunt concentrată foarte mult pe aplicația unde suntem din ce în ce mai mulți deștepți. Astăzi voi face un verdict pe calm, pe calmul care mă caracterizează, ca să știți adevărul despre, așa cum v-am spus, cred că de sute de ori, cea mai mare delapidare care a avut loc cel puțin în ultimii 30 de ani și exclusiv în România, pentru că nu știu dacă realizați, chiar dacă suntem membri UE, noi suntem un stat suveran. Noi avem granițe, avem Constituția noastră, avem alegeri. Suntem, scuze, un stat suveran care trebuie să decidem exclusiv în interesul cetățenilor și pentru siguranța cetățenilor României. Tot ceea ce s-a întâmplat în ultimii aproape 3 ani, suntem, hai să zicem, 2 ani jumătate, că a început mascarada în 2020, după cum observați astăzi, a aflat și ultimul gândac care merge liber printre gunoaiele lui Clotild sau Șobolan, că totul a fost o mascaradă. Din păcate, așa cum v-am spus din prima zi, să citiți, să fiți atenți, să vă informați, nu să fiți conspiraționiști, nu să fiți, nu știu, extremiști, nu. Să vă informați. V-am dat de N ori toate sursele de informare pe care le am și eu, care sunt toate oficiale. Ați înțeles? Hashtagilor nenorociți care încercați în continuare, prin micile pârghii pentru mine inexistente pe care le aveți, să-mi băgați pumnul în gură. Păi dacă n-a reușit nimeni, o să reușiți voi cu trei rahați de raportări și ce mai faceți voi? Hai mă, ce dracu! Pe mine mă interesează, mă. Nici like-urile, nici share-urile, nici nimic. Dacă vreau să spun ceva, spun când vreau, cum vreau, cât vreau. Tot ceea ce am spus vreodată în verdictul politic s-a confirmat, tot, fără excepție. Toate informațiile pe care vi le-am dat au fost nu documentate, nu adevărate, fără cusuri. Fără cusuri, 2 ani jumate. Tot ceea ce vă spun astăzi, v-am spus înainte să o spună. Raportul Curții de Conturi, UE. Și tot ceea ce există și nu citiți pe site-ul Comisiei Europene, de exemplu. Eu, de exemplu, am stat și am citit tot weekendul. Ca asta să vă dau vouă informația, așa cum v-am dat-o și despre originea virusului, despre care nimeni nici astăzi nu v-a dat nicio informație. Nu vi se pare suspect? Bă, suspect! Bă, așa, cu un semn de întrebare planând. Așa deasupra tot ceea ce ați trăit. Păi vi se pare suspect că ați halit orice măsură dovedită astăzi criminală. Din toate punctele de vedere. Al integrității corpului fiecărui om. Economică, socială, psihologică.
pentru ceva despre care astăzi nu se știe tot nimic? Adică, în momentul în care ieșați voi, noi cei care mă urmăriți, creșteți, sunteți deștepți. Îi arestul. Presa. Vinovată 99%, fără presă, nimic din ceea ce s-a făcut în ultimii 2 ani jumate nu se putea face, că nu era comunicat. Corect, corect. Presa a fost plătită, așa cum vă amintiți, cu un contract de 80 și ceva de milioane de euro. Vă amintiți, nu? Guvernul Orban. Vă amintiți? Care după aceea ne-a terorizat. Presa aia care a încercat să-mi bage mie pumnul în gură, să mă cheme până studiouri, la mari televiziuni libere, cu nu știu ce experți, oameni de știință. Păi o să vedeți azi, azi, aici, în verdict. Unde au fost oamenii de știință în epopeea oficială a Comisiei Europene? Oficial! Unde au fost ei? Când au fost și cum au fost? Înainte să încep, vă spun, niciodată n-au fost. Nici rob de știință. Niciodată. În Comisia Europeană consultat, rețineți ce vă spun astăzi. Este oficial. De ce? N-a fost timp. Cum? În sensul că, știți ce se întâmplă? Era așa o gră... Și n-au mai avut timp. Și atunci au hotărât-o un singur om. Astăzi, ca să nu mă lungesc foarte mult, să puteți urmări pentru că ați ajuns să citiți doar titluri. Și astfel, în curând, să vi se fure și canapeaua de sub voi, că dacă nu citiți și nu știți, o să vă treziți doar cu hotărâri luate, așa cum v-ați trezit și în ultimii 2 ani jumate, și o să le acceptați și o să le transformați în noul vostru mod de viață. Așadar, marele scandal al dozelor de înțepat. După cum ați aflat, cu întârziere de 2 ani jumătate, doamna șefa parchetului european, românca Laura Codruța Kövesi, și declanșează, anunță că începe o anchetă la UEMUE pe contractele de vaccin. Doamna Kövesi, am înțeles că sunteți foarte ocupat acolo. Nu vă halesc absolut deloc. Nu mi-am ascuns această opinie, că n-am de ce, că eu vă plătesc. Adică n-am de ce să-mi ascund această opinie. Eu sunt un cetățean normal, n-am făcut în viața mea nicio combinație cu statul. Regret foarte mult asta, foarte mult, foarte mult. Unde-i fi fost cu capul ăsta cel mai deștept din România și n-am fost și eu nicio combinație. Nu știu. Regret, știți cum? Nici nu vă imaginați cât regret eu că n-am făcut combinații cu statul și mai ales că mi-am și anunțat disponibilitatea mea, nu și acum aici, uitați să vedeți, bă, contactați-mă, vrea și Dănuța să fure cu voi oricât, bă, niște milioane acolo, vă rog eu mult de tot, sunați-mă și pe mine. Deci vă rog mult, nu știu, uitați, fac un apel, sunam și niște prieteni, venim, tată, nu se poate să fiu atât de imbecilă, n-am făcut o combinație, dacă mă știu cu statul, pentru ce, nu se știe. Așadar, din poziția aceasta pot să vorbesc cum vreau, de ei, deși chestii de avantaj, mă rog. Mai și glumim. Așadar, doamna Kövesi, și ca să vă scutesc că sunteți ocupat, aveți atâtea dosare până în Bulgaria, până le-am văzut că se rupeți în gură, o să vă termin eu ancheta acum, azi. Eu am stat și am citit sute de pagini în weekend, probabil dumneavoastră aveți niște sclăvuți care fac asta, bravo, normal, sunteți șefa parchetului european. Nu am încredere în această anchetă, eu n-am încredere în foarte multe lucruri care, bineînțeles, că până la sfârșit se dovedesc a fi așa cum le-am spus. Dacă trebuie dată ursulica asta jos, o să o dați jos, dar nu o să vă duce nimeni la pârnaie. Așa, adică ursulica nu se va duce, în rest, câțul se va duce la pârnaie? Că la noi era câțul când s-a semnat vrăjeala asta. Sau ancheta dumneavoastră se va extinde și în țările care au semnat pe munca și pe suferința noastră aceste contracte, care în total
sunt în valoare de peste 70 de miliarde de euro. 70 de miliarde de euro. 70 de miliarde, vă dați seama. Tot festivalul cătușilor, ori 100. Deci, începem rapid așa ca să înțeleagă populația. În februarie-martie, da, 2020, când a ieșit domnul Iohannis și ne-a spus că e doar o gripă, s-a declanșat cea mai mare mascaradă a ultimilor 50 de ani, pe care cu toții am trăit-o. Această mascaradă s-a desfășurat în jurul unei boli necunoscute, a unui virus care a apărut, n-a apărut, a venit, n-a venit, vine, nu vine, vine pe aer, vine pe sub ușă, nu mai contează, da? S-a concluzionat de către specialiști că singura soluție pentru o boală necunoscută despre care absolut nimeni nu știe absolut nimic nici în ziua de astăzi, este vaccinarea. Bravo! Astăzi, în timp ce suntem tot împreună aici pe acest mic ecran, s-a ajuns la concluzia că nu a fost vaccinarea. De ce s-a ajuns la această concluzie? Pentru că, așa cum v-am spus, din prima secundă în care a apărut această soluție, nu avea cum să fie asta soluția din moment ce ne vaccinăm pentru ceva ce nu știm. Ce e, cum e, cât e, când e, cât, ce, de unde, nimic. Da? E firesc că, ok, poate nu ne prindem în prima lună, dar după 6 luni, după 7 luni, după 8 luni, ne-am prins că n-a funcționat. Nu știu cum să vă spun, ca să înțelegeți mai bine. Este ca și când mâine, nici nu știu cum să vă explic. Nu știu, apare o bubiță pe corp și nu știm ce e, dar eu îmi iau 7 prieteni, mă duc în garaj la mine și fac un vaccin și vin și zic, dă-ți-l, fă-ți-l, mă, pe ăsta. Păi de unde știu? Mi-am dat eu seama că m-am uitat la bubă. Fix asta s-a întâmplat. Ok. Mă rog, această perioadă au existat câteva voci care au tot întrebat chestii. Printre aceste voci am fost și eu, care am întrebat niște lucruri firești, spun eu, în special pe medicii care au fost față în față cu mine, specialiștii din România, care au fost față în față cu mine în studiouri sau nu. Întrebări despre, domne, e normal să mă înțep dacă cumva sunt pozitivă? De ce nu sunt testați cei care sunt înțepați? Că poate ăia care sunt pozitivi și nu știu că sunt pozitivi vor fi afectați de un vaccin despre boala cu care ei sunt infectați în timp ce se înțeapă, nu? Nu știu, așa știu eu tot din studii științifice că nu e voie, nu? Etică. Și multe alte întrebări, care astăzi, firesc, s-au dovedit a fi extrem de oportune și de justificate. Vorbim despre contractul de achiziționare a sutelor de milioane de doze la nivel de fiecare țară și de 4,6 miliarde la nivel european. Nu știu dacă știți, suntem 400 de milioane de oameni în Europa, adică avem vreo 10 doze de cap cumpărate de doamna Ursula. Adică 10 doze de cap. 10. V-ați mai auzit un om? Eu nu cred că avem nici într-o viață 10 vaccinuri făcute. Corect? Corect. Doamna Ursula von der Leyen, sau cum se pronunță, este șefa Comisiei Europene, aleasă cu cele mai puține voturi din istorie. Cred că este un amănunt foarte important. Pe data de 18 iunie 2020, Comisia Europeană formează acest grup, care, acest board, Vaccine Steering Board. Mai țineți minte când era la noi grupul de comunicare strategică? Vaccine Steering Board. Acest board are reprezentanți din absolut toate țările, 27, de nu e muie. Sunt 27 de membri
Nu trebuie să fie absolut niciun membru, nici specialist, nici, nu știu, parlamentar în Parlamentul European. Fiecare țară își trimite un specialist sau pe cine consideră. De exemplu, în România puteam să fiu eu. Putea fi oricine. Putea să fie domnul Drăguț de la Romprest care mi ridică gunoiul. Dacă România hotăra să-l trimită pe el, putea fi el, puteam fi eu. Nu există niciun criteriu și nu a existat niciun criteriu de selecție pentru membrii acestei, acestei comisii însărcinată, repet, pe 18 iunie 2020 cu negocierea contractelor, verificarea contractelor, supervizarea, validarea, whatever. Da? Conform protocolului corect al Comisiei Europene, tot ceea ce eu spun acum sunt date oficiale pe care le puteți găsi inclusiv pe site-ul Comisiei Europene, da? Sau în raportul Curții de Conturi din iulie 2022. A Curții de Conturi la OMV, dar nu eu. Așa, oficial. Deci, în momentul în care s-a constituit, deci Ursula hotărăște să se constituie, mă rog, acest board, foarte corect, bravo, nu știu ce. Protocolul prevedea, deci protocolul acestor negocieri, întâlniri, whatever, da? Prevedea că ăștia se vor întâlni cu niște specialiști, în ce? În ce nu știm, în necunoscuta aia care s-a numit boala lui Calache, și consultându-se cu aceștia vor decide calendarul de achiziționare, când, cum, care primii, ultimii, nu știu ce, felurile, că erau mai multe, nu știu dacă știți, știți că erau mai multe branduri de vaccin în 2020, da? După care s-a făcut repede o chestie și eu n-am mai fost decât unul. Așa, mă rog, s-a constituit așa, acest board, fix cum a fost și grupul de comunicare strategică despre care știți că tot în secret n-am știut nimic vreun an de zile. Cine-s membrii? Urlau tot. Bă, dar cine-s membrii? Dar cine? Nu știe nimeni. Și ei luau toate măsurile împotriva populației. Împotriva populației, exclusiv împotriva. Atenție, foarte important asta. Ok. S-a format bordul, toate pune și frumoase, bă, să începem treaba în 2020, am cumpărat niște vaccinuți, dar nu știți, era panică, aoleo, ajunge la toată lumea, se făceau liste, plăteau oamenii câte 1000 de euro și în România, să-i pună pe listă, să se înțepe, să așa, oamenii disperați, stai seama, bă, dacă asta e singura soluție și așa s-a construit, nu, să o pune oamenii pe listă, să agitau, să așa, inclusiv eu, așa cum am spus de enori, am ajutat oamenii să intre pe anumite liste, care erau pe pile, pe alea, pe relații, pe nu știu ce, fiecare medic șmecher sau nu știu ce, sau garnizon avea lista lor, vino băte, baghiote, nu știu, vă dați seama, da? Nu m-am opus în viața mea, niciodată nu am pronunțat și nu am spus ca cineva să nu se înțepe. Nu sunt în măsură, nu sunt medic, n-am spus asta niciodată, eu mi-am spus părerea personală, am spus ceea ce fac în ceea ce mă privește de fiecare dată. Ok? În rest, eu te-am informat, ai judecat bine, n-ai judecat, treaba ta. Această mare comisie, că și grupul de comunicare strategică din România și probabil că a fost în fiecare țară câte un grup din ăsta necunoscut-o secret, prin normal că secret, ca să acoperi toată mascarada, care astăzi a fost descoperită, am văzut tuturor, aș citi și în presă deja, de către Curtea de Conturi de la UE. Nu de către Dana Budeanu, care v-a spus tot ceea ce astăzi a spus Curtea de Conturi. Mă rog, în iulie, da, raportul. Tot ceea ce a spus raportul Curții de Conturi, care, cum a venit, gândim noi că a declanșat-o pe Chioveși, Dana Budeanu v-a spus din 2020. Păi, Dana Chioveși, mă sunați mai bine pe mine, de la început, în ziua 1. Vă gândeați, băi, ce e nebun asta, că se întâmplă tot. Ia să vedem ce e pe aici. Ok. Așadar, suntem cu comisia organizată, avem primele vaccinuțe în 2020, n-ajunge la toată lumea, how, bau, facem repede o măscărăduță, dacă o țineți minte, dacă nu vă amintesc eu acum, cu AstraZeneca. Mai știți când era, nu era bun AstraZeneca? N-ați uitat, nu? Că a ieșit și Micron și tot. De ce a ieșit? Ca să se rămână doar cu ăștia de la Pfizer. Nu contează motivațiile, că o să le vedem și o să le știm și de fapt le-am aflat astăzi. Și nu astăzi, astăzi de la Dănuța și în general din sursele care, nu știm de ce,
ca să ne mai calmăm cu facturile, ne spun adevărul despre boala lui Calache. Ajungem în 2021 și apare marea negociere cu marele producător Pfizer, cu care doamna Ursula semnează, atenție, fără să mai țină cont de protocolul Comisiei Europene, despre care eu acum 2 minute v-am spus, bă, un protocol cât de cât corect, adică, bă, suntem o comisie, chemăm oameni de știință, ne consultăm, vedem ce facem, nu știu ce, bam, bam, și în funcție de concluziile pe care le tragem, vedem ce semnăm. Fiecare țară în parte, noi ca UE, whatever. Acest protocol nu s-a mai respectat și doamna Ursula a hotărât ea singură. Și a semnat achiziționarea 1,8 miliarde de doze împărțite în două tranșe, 900 de milioane și 900 de milioane, cele 900 de milioane la impuse, adică împărțite la toate țările pe gât cu pumnul, și celelalte 900 de milioane, și aici este foarte important și trebuie să rețineți și să înțelegeți tot ce vă spun, la opțional! Câțule! Opționale, tati! Iohannis! PNL! Opționale! Deci, celelalte 900 de milioane, adică ceea ce noi plătim astăzi pentru 2022-2023, adică dozele astea care vin 2022-2023, au fost la opționale trecute oficial. Oficial. În contract oficial. Nu este nicio minciună. Adică, tu dacă nu mai voiei, nu mai luai. Doar anunțai UEMUE. Bă, eu nu mai iau. Că uitați, am 5 zile să anunț că nu mai vreau să iau. România n-a anunțat. De ce? Păi, de ce? Ok. Dă-daia. Dă toată exrocheria. Doamna Ursula a semnat, atenție, fără consultarea comisiei create de ea, adică ăștia care sunt. Aș vrea să întreb România, Câțu, Ciucă, Rafila, dracu, Magicianu, nu știu, SRI-ul, oricine. Bun la noi, de la noi, de România. Domnul Terheș, poate află el, că dânsul e mai implicat. Cine a făcut parte din partea României? Un om, dacă a fost, eu n-am fost. Bă, un om ăla care era. Cine a fost în vaccin steering board din partea României? Unde-i numele ăla? Aceeași întrebare a fost pusă și celorlalte țări de către diversi. Majoritatea au răspuns că este secret. Suedia a trimis unul dintre cei mai mari lobbyști pharma, a fost un scandal imens, unul Bergström sau ceva de genul ăsta, care a reprezentat Suedia în această comisie. Ironic, nu? Normal, pe cine? Pe cine se pricepe la negocieri pharma, normal. Ok. Bă, dar din România, voi știți cine ne-a reprezentat la Consiliul Europei, în bordul ăsta de achiziționare de înțepat? Că eu nu știu. Și atenție, nu știe nici dracu, am întrebat pe toată lumea, nu știe nimeni cine a reprezentat România. Deci ăla, Gigel ăla, cum îl cheamă, cine e, cine l-a pus, de unde e, cum îl cheamă, nu știm. Poate aflăm în urma acestui verdict, pentru că eu cred că trebuie contactat și vorbim cu el. Bă, ce-ai făcut, bă, băiatule? Te-a sunat și pe tine cineva? Nu. La un moment dat în timp, la un moment dat, da, pentru că era așa totuși, știi, era de presiunea asta mare și pentru că a fost și problema asta cu AstraZeneca și pentru că nu ajungeau vaccinurile la toți, nu știu ce, acest board a făcut așa ca un fel de aleși la board, șefii la comisia asta, din 7 state. Spania, Franța, Suedia, Germania, Olanda, Italia și Polonia. Astea au fost cele 7 state care au, cum ar veni, șefii la bordul ăsta. Gen. Care să reprezinte. Nici ăștia n-au participat, nici ăștia 7. Da? De aceea Polonia a refuzat în continuare
plata pentru ceea ce urmează a veni în 2022-2023. Știm deja asta, a zis că dă în judecată și a și dat probabil Comisia Europeană, etc., pentru că consideră că acest contract nu a respectat protocolul făcut de Ursula, de Comisia Europeană, nu de Dana Budeanu, da? Nu s-a respectat, adică ei n-au fost chemați, bă, la negocieri. Ce trebuie să mai tot vorbim? Da? Cum și la noi s-au întâmplat numai nenorociri în România, cum nu știam de unde au apărut astea, alea, de unde-s măștile, de unde-s face. Așa au făcut și ei, dar la nivel european. Doar că noi plătim ce s-a făcut la nivel european. Deci noi plătim sute și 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 sute de milioane de euro până la concurența sumei de 71 de miliarde. 71 de miliarde. 71 de miliarde. Ok? Ursulica a semnat pentru aceste 1,8 miliarde de doze, care reprezintă 40% din cantitatea totală de 4,6 miliarde. A semnat 35 de miliarde valoarea contractului, 35, adică mai mult decât jumate. Okay? 35 de miliarde. Doar pe 1,8 miliarde doze. Un studiu oficial al Imperial College, oficial, da? Ne prezintă costul unei doze de ăsta, RMN, vaccin de ăsta, da? Care, cât credeți că este? 1,18 dolari. Repet, 1,18 dolari. De ce am vrut să vă spun asta? Pentru că, inexplicabil, sau explicabil că iese domnul, vine domnul, cum îl cheamă pe ăla, Burla, așa, și iese și o să ne explice că ce s-a întâmplat, mă, s-a scumpit curentul și, sau nu știu ce o să ne zică, da? Deci, prima tranșă de vaccin din 2020 făcută, deci vaccinurile Pfizer, mă rog, Pfizer, au costat per doză 15,5 euro. Producția costă, deci 1,18 și a fost vândut cu 15,5 euro. Tranșa semnată aia de 1,8 miliarde a costat per doză 19,5 euro, deci s-a scumpit cu 4 euro. Nu știu dacă credeți că e important sau doamna Chioveși crede că e important. Același vaccin a costat la vânzare 15,5 euro în 2020 și în 2021 19,5 euro. La 1,8 miliarde de doze calculați și dumneavoastră. Pe lângă toți acești bani, pe lângă toată această mascaradă și această nenorocire pentru care plătim și pentru care trebuie să răspundă penal absolut toți factorii decizionali din România care au ignorat clauza din contract care permitea statului nostru să renunțe la cel puțin contractul pentru 2022-2023. De ce? Pentru că nu s-a mai vaccinat nimeni în România. Bă, tu trebuie să-ți faci o analiză, da? Pentru că nu mai vedeam sensul, pentru că aflasem deja că deja se transmite dacă te vaccinezi, că dacă nu, deci deja existau elemente care să pună la îndoială. Bă, nu contează, au greșit ăștia de la Pfizer, nu l-au făcut bine. Nu contează, bă, tu nu mai plătești, nu? L-aștepți pe la bun. Poate peste un an vine altul bun, ok? Dar nu mai plătești sute și sute de milioane de euro. Câțu care cu tupeu a răspuns la microfon. Dacă aveți vreo problemă cu vaccinul, sunați-o pe Ursula. Textual, Câțu mi-a spus asta. Păi doamnă Chiuvișii, sunați-l pe Câțu și întrebați-l ce-i vreo mă să spui cu propoziția aia. Sună pe Ursula, adică cum? Adică ți-a pus Ursula arma la cap și te-a pus să semnezi sau care-i dealul? Că trebuie să știm lucrurile astea astăzi, nu? Corect? Că de-aia facem anchetă. Corect? Corect. O altă clauză care tot așa apare în raportul Curții de Conturi și este analizată, este aceea că nicio țară nu poate să iasă din acest contract. Cum? Stați un pic. În ce sens? Nu pot să ies. Dar eu poate nu mai am niciun caz, nu mai vreau să fac niciun vaccin în 2022, 2023, 2028, că 10 doze, nu știu în cât timp le faceți, doar pe anul, o dată, pasul, cum. Stați un pic, noi nu mai avem,
Da, a anunțat inclusiv guru pământului, domnul Biden, că s-a terminat o pandemie. Acum, gen 2-3 luni sau când a anunțat, nu? Nici nu contează. Noi în continuare, adică cum adică eu nu pot să ies dintr-un contract care, adică în ce sens nu pot să ies? Inclusiv domnul Rafil a ieșit și ne-a explicat un pic așa, că mă știi ce dacă contează, că noi acum o să încercăm să ne renegociem așa niște chestii, nu, noi nu trebuie să mai plătim, domnul Rafila. România trebuia să dea Comisiei Europene în judecată pentru acest contract și până la judecarea și, uitați, ancheta doamnei Chioveși și noi oprim plățile către Comisia Europeană. Nu ne spuneți dumneavoastră așa, gen printre dinți și printre rânduri, că de suma aia putem să luăm alte vaccinuri sau medicamente. Ce? În ce sens? Cum adică alte? Alte de, pentru ce vaccinuri și medicamente? Adică în ce sens alte? Știți deja ce? Ce avem noi nevoie în România? Ce bule ar urma? Sau ce sunt aberațiile astea? Ca să acoperim ce concret? Un contract fraudulos. Cu această ocultă la propriu farmă, după globul pământesc, care îngroapă efectiv România și astăzi. Așadar, această mascaradă, acest ser magic, care, după cum observați, duce în spate o foarte grea moștenire, și a luat cu el mii și mii de suflete. Îngroapă în continuare România. Ne demonstrează că noi nu suntem suverani. Suntem aliniați în genunchi în fața unei dovedite. Dovedite, nu? Dovedite șefe a Comisiei Europene corupte. Dovedit, nu de mine, de raportul Curții de Conturi. Aue! Raportul Curții de Conturi, aue! Nu de Dana Budeanu.